început să pun lambriu. Am pus astea, bețele astea aici. Așa, pereții ăștia. Mai încolo facem tavanul. Am gata cât de cât bine aici. Și acum e problema. Nu e problemă, e greu. Astea mai sunt strâmbe din când în când. Ăsta se pune de sus în jos, cel puțin așa văd eu, sistemul. Că dacă îl pui de jos în sus, chestiile astea, nu prea îmi place că se adună praf aici. Și aici e în binare. Și se tot adună acolo. Aici e mai ușor de curățat. Trebuie să curg așa. Așa că machina aici să-l bag. Trebuie puțin cumva să fie drept și să fie și la nivel cât de cât. Cam asta e treaba, le tăia pe astea aici și folosesc chestiile astea. Clipsuri. Clipsuri și cuie. De la... nu știu la cine e. De la Horbach oricum. Stabacran. Feder. Așa că o să continui până în jos frumos. Aici o să vină cealaltă. Și bineînțeles că o să-i bag o baghetă aici să ascund chestiile astea. Și cam asta e treaba. Continui cu asta până în jos. La priză aici o să fie un pic de lucru. Nu neapărat că o să-i dau gaură, probabil, și gata. Și cam mai e treaba. Și am de făcut... o să dureze. O săptămână întregi, luni chiar. Dacă vin odată pe săptămână, să lucrez la asta, o să ia ceva. Dar eu zic că o să iasă ok. Și cu izolația asta și pe din afară lambriul lui, al casei. Și cu asta eu zic că o să fie ok pentru orice anotimp. Plus soba care o să fie înăuntru. Așa că la treabă.
foarte bine. Și tot așa. Le mai bat și pe astea. Și le fac până acolo, până la priză. Dar data viitoare cred că trec pe pneumatic. Le împuși cu ăla pneumatică, așa stau mult. E prea mult. Și trebuie să-mi iau baterie la laser. Să pun laserul să văd din când în când dacă-s la drept. Și cred că o să le las chiar așa. Și o să continui cu laser data viitoare. Am reușit până la urmă să pun și ăsta, unul din ele. Priza funcționează. Problema e că foarte greu dacă îl vrei să pui cu îmbinatura sus, ca să nu se adune praf. Și mai e o problemă, am văzut că lamba asta, sau cum îi zice, limba asta care intră așa, aici e mai largă decât la astea. Și cred că am luat eu două tipuri de, sau așa era în loturi, nu știu, habar n-am. Aici e mai puțin, aici e mai mult, deși băgat toate. Da, ok, se vede. Nu e problem. Dau cu un lac și perfect. A fost un pic chinală și cu priza de acolo. Dar până la urmă am băgat aici. E din aia protejată. Calme. Așa că restul continuăm, o să fie de lucru. Asta mi-a luat 2 zile. Încă vreo 2 la ăsta, încă 2 și la ăsta, că tot 4 metri are, plus sus. Ce-o să fie mai mult. În față, tavanul o să fie și ăsta bătaie de cap. După asta cred că îl pun... și asta e o chestie. Cred că pe asta îl pun cum o să fie mai ușor. Cred că o să iau așa, de jos în sus. Să pot să bat așa, pentru că e foarte greu să vii de sus în jos, să bați așa. Așa e sistem de clipsuri. Cred că era făcut mai mult pentru lambriul ăsta de, nu știu, pus pe jos sau habar n-am. Dar e un sistem foarte prost. Îți trebuie 2 oameni, chiar 3 să țină o de asta de 4 metri. Da, aia e. Le-am cumpărat, acum continuăm. După multe luni de zile, pentru că veneam doar sâmbătă, am reușit să fac lambriu pe interior. Am stat aici un pic să vadă cum e. Deci, ăsta e lambriu, izolată și pe mai căsuța în sine, ăla, maro. Și am făcut astea, le-am pus așa pe astea, așa. Vreau să le pun așa, dar sigur nu reușeam de unul singur. Nici cu 2 persoane, cred că de-abia te chinui. Mai chinui la astea, orizontale. Să le pun pe lung. Așa că le-am tăiat așa pe scurte. Și le-am pus așa. Aici o să pun tot așa un lambriu, să nu se vadă găurile astea. Am pus și prizele pe aici. Și priza de afară, lumina. Asta e, oprești sau dai drumul la prizele astea de aici. Așa. Bun. Ce mai era? Da, și l-am pus așa pe ăsta, l-am tăiat.
40 de bucăți pe fiecare. Așa, asta de 1 metru, asta de 80. Iar aici pun tot la că mi-a mai rămas. Unul așa și unul așa. Să arate ok. Să ascunde și calculațiile mele cu virgulă aici. Mi-a dat cu virgulă. La unghi. Dacă pun un lambriu din asta așa. Nu mai pot. Acolo ceva de genul. Și unul așa. Și că o să iasă. Și eu la fel. Unul așa și unul așa. N-am mai filmat că n-are rost, e chinuială multe. Și mai am bucata asta aici. Asta n-am mai avut așa, dar am zis să las pentru aerisire, să iasă mai ușor aerul. Să nu fie chiar hermetic aici. Am pus niște lamburi din astea așa pe lung. Inițial am pus din astea așa ca să pun alea lungi, cum am pus pe astea. Am zis nu pot să fac eu așa ceva, că e super greu. Așa că am pus două așa. Peste alea care erau, nu le-am mai scos. Și rămâne și un pic de aer acolo. Și pac, pe asta băgate. Doar că e biblială mare, ce nebunie cu astea. Trebuie să-l bagi, trebuie să-l ții, trebuie să bagi cuiul, ca să nu-ți iasă, că nu am niciun cui pe ele. Nu că s-ar fi văzut, dar nici eu nu mai știu acum, dacă tot le-am luat. Da, a dat ok și fără șurubul și cui așa. Asta sus vreau să fac cu alb și pereții cu cum este aici. Este jar deschis. Dacă nu o să-mi plac stejar deschis, fac tot cu alb. Da, cred că o să fie ok. Arată bine. Voilà. Ăsta este stejar deschis. Lacul. Și aici la mai cu virgule, mai cu așa. Câte unul, să nu mai tai eu pe astea pe aici. Dar o să-i fac un capac să arate mai ok. Cred că unul pătrat ca să nu mă chinui. Să fie exact pe raza asta. Deși o să fie oval aici, că e la unghi. Mai vedem. Momentan nu-i grabă. Alea acolo le lăsat așa că probabil o să pun altă lumină. Dar e ok pentru moment. Asta am un pat aici, o să montez și un pat mare aici. Dar întâi o să trebuiască să înlocuiesc tot, voruiesc. Și pe urmă vedem ce e și asta de la pat. Mai avem pe asta de pus. Și pe asta. Așa că la treabă.